Ceresc, căci ne-a ajutat ca să ne întâlnim cu toții, să ne bucurăm în Domnul nostru Iisus Hristos, să zicem cu toții ca slăvit și binecuvântat să fie numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Frați și surori, în primul rând vreau ca să aduc salutul bisericii din Paris, Biserica Philadelphia de la Montrouge, unde Dumnezeu m-a găsit și m-a scos din gheara satanei, m-a vindecat, m-a eliberat. Pe urmă o să depun mărturia Măsterului, să o depun mai prescurtat ca să dau loc fraților, dar vreau să aduc salutul bisericii. Apocalipsa 3:11 ne spune cuvântul lui Dumnezeu: eu vin curând, păstrează ce ai, ca nimeni să nu-ți ia cununa. Amin. Frați și surori, avem un Dumnezeu viu și atotputernic care ne-a pregătit o cunună pentru fiecare, slăvit să-i fie numele. Cum stau eu? Cum stai tu? Față de cununa mea, față de cununa ta, care ne-a pregătit-o Dumnezeu, slăvit să-i fie numele. Căci cuvântul lui Dumnezeu ne spune în Ioan capitolul 4 cu versetul 9 și versetul 10: dragostea lui Dumnezeu față de noi s-a arătat prin faptul că Dumnezeu a trimis în lume pe singurul Său Fiu, ca noi să trăim prin El. Și dragostea stă nu în faptul că noi am iubit pe Dumnezeu, ci în faptul că El ne-a iubit pe noi și a trimis pe Fiul Său ca jertfă de ispășire pentru păcatele noastre. Amin. Frați și surori, slăvit să fie Domnul! Amin. Slăvit să fie Domnul Iisus Hristos! Îi mulțumesc Tatălui Ceresc căci eram mort și m-a înfiat, slăvit să fie numele. M-am născut într-o familie, părinții mei sunt creștini, dar eu m-am bizuit pe înțelepciunea mea, am început să umblu pe căile mele, deja mă gândeam la 16 ani, căci eu le știu pe toate, le fac pe toate și vreau să depun mărturie, frați și surori, să fie spre slava lui Dumnezeu. Cum Dumnezeu m-a scos din gheara satanei, cum Dumnezeu m-a vindecat, m-a eliberat și mi-a dat biruință, mi-a dat viață, slăvit să-i fie numele. Aleluia! Frați și surori, la 16 ani, când mi-am făcut pașaport, am ajuns la o sfadă cu părinții mei și m-am dus de acasă, m-am dus la Rusia, la Moscova. Acolo am început să mă ocup cu business-ul, cu lucruri murdare, cu bani grei, cu bani murdari. Și am început să mă hrănesc singur. Dar Dumnezeu îmi purta de grijă, căci părinții mei se rugau pentru mine. Într-o bună zi, după un timp trecut, după o jumătate de an sau mai bine, zic să-i sun mama, să-i spun că-s viu. I-am sunat mamei, am chemat-o în centru, cum se spune la noi, la poștă. Și i-am spus căci uite, sunt viu, este bine la mine. Și maică mea plângea și îmi spunea: dragul meu, vino acasă. Vino acasă că și noi te așteptăm. De ce tu nu vii? Zic, o să vin. Și apoi unchiul meu a venit la Rusia și taică meu l-a rugat ca să, dacă mă vede pe acolo, în zona unde eram eu, să mă iei acasă. Ne-am întâlnit noi și după cum Domnul a rânduit și m-a luat cu binișorul și m-a luat acasă. Am venit fără bani, am venit cu mâinile în buzunar, măcar căci mulți bani au trecut prin ochii mei și prin buzunarele mele. Dar slăvit să fie Domnul Iisus, căci El le știe pe toate. Am venit acasă, frați și surori. După aia vreau să mărturisesc prescurtat căci am căzut într-un accident de motocicletă
și am căzut în reanimare. Eram mai mult mort decât viu. M-a dus în reanimare, am stat câteva zile acolo în reanimare. După reanimare, când eu mi-am revenit, eram deja sus. Și apoi, când mi-am deschis ochii, am văzut-o pe maică mea. Plângea cu ochii umflați. După aia, mi-a dat voie ca să merg acasă, că și acolo am greșit. A venit cineva și a adus băutură și eu primeam antibiotice ca să mă vindec și diavolul mi-a adus băutură ca să mă omoare. Și mă duc beat la injecții. Și îmi spune doctorul, cum ai putut să bei, puteai să mori? Că îți putea să facă reacție antibioticul și m-a trimis acasă. Dar mâna Domnului era cu mine, fraților. Aleluia! Că se rugau părinții mei, slăvit să-i fie numele Tatălui Ceresc. Aleluia! Frați și surori, Sanale! după aia, maică mea m-a luat la biserică. Hai, dragul meu, și ascultă cuvântul lui Dumnezeu. Aleluia! Am venit cu părinții mei la biserică, am ascultat cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, m-a cercetat. Slavă Lui! M-am sculat în picioare și am rugat biserica ca să se roage pentru mine, că și vreau să-i predau inima Domnului. Frați și surori, dar ce credeți? N-a trecut mult timp. Ne-am rugat atunci. Dumnezeu m-a cercetat. Mi-a curățit inima mea, mi-a dat eliberare. Dar părere de rău spun că-și diavolul, Duhul cel obraznic, a fost prin văi, prin adânci, prin fire și n-a găsit niciun loc. Și s-a întors și a găsit casă măturată. Și-au venit prietenii și m-au îndemnat și eu m-am lăsat târât. Și iarăși am păcătuit. Iarăși m-am dus pe căile rele, grele. Și Duhul cel nu a venit singur, fraților, dragii mei prieteni, dar am mai adus încă 7 duhuri cu el, care m-a făcut. Starea mea a venit încă mai rea de 7 ori. Am venit la Paris în 97, într 1997, 16 ani. Am venit la Paris. Am început eu să zic, aici părinții mei, nu-s cu mine, aici rudele mele, nu-s cu mine, eu singur mă descurc cum știu eu. Frați și surori, diavolul m-a legat în băutură, m-a legat în droguri, m-a legat așa cum a vrut el să mă lege. De ce? Fiindcă n-am ascultat de cuvântul lui Dumnezeu. Frați și surori, cineva mi-a spus, zice, dacă tu te rusești, mi-o zis, ni vei, ni boisia, ni frăsi. Să nu crezi, să nu te temi, să nu ceri de la nimeni și atunci lumea aceasta toată va fi a ta. Și eu am început să fac lucrurile acestea. Spun cu părere de rău lucrurile acestea, dar să fie spre slava lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Glorie lui Iisus Hristos! Am început să mă droghez. Am început să mă droghez dintr-o glumă, dintr-un fum de marihuană, de gașiș. Am ajuns la droguri grele, la cocaină, la făină care se dă pe nas, lucruri murdare care te leagă Satan și nu poți ca să ieși de acolo. Aleluia! Glorie Domnului Iisus Hristos! Aleluia! Am început să fur magazine, că și nu puteam să cumpăr 1 gram de cocaină cu 80 de euro să lucrezi o zi. Nu! Diavolul mă împingea la furat. Tu de acolo unde vei face 1000 de euro pe noapte, jefuiește magazinul, fură omul la lucruri murdare, la lucruri grele, la lucruri rele, dar slăvit să fie Domnul. Aleluia! Frați și surori, unde locuiam eu acolo? În apartamentul la Romanville, într-o zonă, aveam apartament acolo, câteodată în camera mea,
se strângeau către 15. Spun cu părere de rău lucrurile acestea. Și acolo nu mă puteam ruga. Dumnezeu mă cerceta și mă gândeam, ce cu viața mea? Am simțit bunătatea lui Dumnezeu la Corjăuți, în Moldova, că-i sunt basarabean de dincolo de peste Prut, din partea Sucevei, unde este rădăuț Prutul, peste Prut. Frați și surori, vă mărturisesc că Dumnezeu a lucrat într-un mod deosebit. Dumnezeu, într-o bună zi, m-a cercetat și m-a întrebat, uite-te tu în viața ta și vezi, ai ceva pozitiv sau totul este negativ? Frați și surori, vă mărturisesc, în numele Domnului Iisus Hristos, în fața mea mi-a venit ca un film toată viața mea. Cum am crescut de mic copil până la anul care eram. Și vă mărturisesc în numele Domnului Iisus Hristos, căci mă porneam pozitiv, dar ajungeam negativ. De ce? Pentru că diavolul îmi închidea ochii, mi-a stupat urechile și eu cu gândul mă gândeam, dar eu fumez, dar eu dau pe nas cocaină, dar cui fac eu rău? Dar nu-i dau nimănui în cap. Diavolul venea și mă înșala. Dar la mine este bine, nu, fraților, să nu ne lăsăm înșalați. Este Domnul nostru Iisus Hristos, care El numai, prin sângele Lui cel Sfânt și atotputernic, ne poate elibera, ne poate vindeca și ne poate da biruință, slăvit să fie numele, Aleluia! Frați și surori, am început să mă rog, acolo unde eram. Și am spus, Doamne, eu nu vreau să merg la biserică și apoi să ies de la biserică să mă ocup de droguri, să mă ocup de furturi, să mă ocup de curvii, de lucruri murdare. Dar vreau să te slujesc cu adevărat. Te rog să mă eliberezi acolo unde sunt eu. Fraților, duhurile unde eu în ce împrejurim eram, nu-mi dădeau, n-aveam putere să mă rog. Eram legat strâns. Eram legat cu lanțurile satane. Îmi plângea inima în piept. Când mă uitam și vedeam persoana respectivă, limpede la față, dezlegat, eliberat, vesel, dar eu eram într-o strâmtorare. Înăuntrul meu plângea inima și mă gândeam, trebuie să mă scol dimineața, să pipăi, să-mi cad o bucată de gașiș sau niște iarbă de marihuană, căci erau scumpe, cocaina. De-a mă înstrângeam, eram roba satanei, eram chinuit zi de zi, ceas de ceas, dar slăvit să fie Domnul, Aleluia! Mai am 2 frați și 2 surori la Paris și am sunat-o pe sora mea, Natasha, și am zis, surioara mea dragă, te rog frumos în numele Domnului Iisus Hristos, primește-mă la tine, că și vreau să mă pocăiesc, dar vreau să mă pocăiesc cu adevărat. Nu vreau să merg fals la biserică, să ies de acolo, să fac altele lucruri, dar vreau să-i dau inima pe deplin Domnului Iisus Hristos, căci acum văd, am încercat singur cu euul meu, am început să beau cafeaua, am început să beau ape, sucuri, să pot să trăiesc, dar nu puteam, fraților. Dragii mei, iubiții mei, fiți atenți, vă rog frumos, la cuvântul care vă-l spun. Diavolul este foarte șiret. El vine pe ușor și te leagă și când te-o legat să arată cu degetul, vezi unde ești. Așa mi-a arătat diavolul. Când eu am zis, Doamne, ajută-mă, diavolul dintr-o parte a venit și mi-a arătat, vezi unde ești? Plângea inima în piept. Nu puteam să mănânc, mă umflam ca animalul. Am încercat singur să lez drogurile. A trecut o zi, a trecut a 2-lea zi, îi dam cafeaua. Zic, eu am trecut zona în not. Eu am furat magazinul și nu m-au prins. Eu am fost fugărit de poliție pe mașină și n-au putut să pui mâna pe mine.
eu sas, eu însă pot. Nu, fraților, ne înșelăm amarnic. Ne înșelăm amarnic când punem euul nostru, să-L punem pe Domnul nostru Iisus Hristos. Căci El a biruit moarte pe cruce. Aleluia! Glorie Domnului Iisus Hristos! Frați și surori, vă mărturisesc în numele Domnului Iisus, căci am sunat-o pe sora mea, am mers la sora mea la Difans, la Courbevoie, am stat acolo la ea, nu era loc în cameră. Am mers la bucătărie și am început să mă rog, că știam de la părinții mei rugăciunea. Am început să cer de la Dumnezeu, Doamne, învață-mă Tu. Doamne, am cercat cu euul meu și nu pot. Doamne, sunt un rob al satanei, Doamne, sunt legat în lanțuri, Doamne, și nu mai pot trăi. Mă umflu cu animalul, nu pot mânca, mi se oprește inima în piept, mi se oprește stomacul, mi se umflă vinile la gât. Diavolul m-a blocat, diavolul m-a legat în lanțuri și nu-mi dă drume. Doamne, ai milă de mine, cum striga orbul Bartimeu. Ai milă și de mine, Iisuse, Fiul lui David, aleluia! Domnul Iisus este prezent, aleluia! Frați și surori, am mers la surioara mea, am mers la bucătărie, am început să mă rog așa cum știam eu. Am început să cer de la Dumnezeu protecția sângelui, să mă elibereze. Și peste mine s-a coborât Duhul Sfânt, aleluia! Duhul Domnului Iisus Hristos, aleluia! S-a coborât ca furnicile din cap până în picioare. M-a cercetat, am început să fac legătură cu cerul, aleluia! Am început să mă rog, am început să strig, Iisuse, ai milă și de mine. Las o picătură de sânge sfânt și atotputernic, care curs din trupul Tău, Iisuse, pe cruce la Golgota. Ai milă și de mine, dă-mi eliberare, dă-mi vindecare, Doamne, căci, Doamne, m-am bazat pe euul meu și eu sunt mort, sunt chinuit, sunt robit, dar te rog, dacă Tu mă eliberezi, dacă Tu mă vindeci, eu îți voi sluji toată viața mea. Te voi lăuda, te voi proslăvi, te voi preamări, aleluia! Glorie Domnului Iisus Hristos, aleluia! Frați și surori, am intrat într-o rugăciune și îi mulțumesc Domnului Iisus Hristos că a avut milă și de mine, cum a avut milă de orbul Bartimeu și de multe exemple care ne-au dat și ni le dă în cuvântul Său. Frați și surori, îi mulțumesc Domnului Iisus Hristos căci m-a învățat cum să mă rog, cum să cer, căci în mine se luptau doi, diavolul și cu îngerul Domnului. Dar să nu uităm, din ce strigam mai tare, de ce Dumnezeu îmi da putere, aleluia! Glorie Domnului Iisus Hristos! Am chemat protecția sângelui, frați și surori, și m-a eliberat, m-a spălat, m-a curățit și mi-a dat vindecare. Dar ce credeți? A venit diavolul din nou și mi-a spus, prin gând, cineva mi-a vorbit cândva, căci, uite, dacă vrei să te leși fumatul, țigările, să le leși mai încet, așa. Și apoi, eu zic, hai las că de droguri, Doamne, mai vindecat, dar țigările o să le lăs eu. M-am lăsat iarăși înșelat. Și am ajuns Piergurea, deschid pachetul de Marlboro și mă uit 10 țigări. Și am spus, așa eu nu te lăs. Îmi pare rău că și-am dat cuiva țigările cele și richeta. Dar am spus, de astăzi nu mai fumez. Am spus, Doamne, hai milă, îndură-te Tu. M-ai vindecat de drog, m-ai vindecat de băutură, m-ai vindecat, m-ai eliberat. Te rog ca Tu să-mi dai eliberare de plină. Dragii mei, iubiții mei, care suntem la oaltă, vă mărturisesc în numele Domnului Iisus Hristos, căci de când i-am predat inima pe deplin Domnului Iisus Hristos, de atunci am o fericire
extraordinare. N-am cuvinte cum să le exprim în cuvinte frumusețea, bunătatea, binecuvântarea, dragostea, pacea, binecuvântările care sunt în familia mea, binecuvântările care le revarsă Dumnezeu zi de zi, în fiecare dimineață, când mă scol și când cer binecuvântarea, îi simt prezența lui Dumnezeu, slăvit să fie numele, și mă călăuzește zi de zi, ceas de ceas, aleluia! Și apoi, nu vreau să fiu prea lung, să mai dau citire, câteva versete și o să vin la încheiere, căci este mult de vorbit, dar vreau să dau loc, fraților, ca Dumnezeu să se proslăvească numele, Dumnezeu să se facă lucrarea. Căci dacă aș sta să mărturisesc, fraților, poate că ar trebui până dimineața. Vă mărturisesc că-i Dumnezeu m-a iubit atât de mult și te iubește și pe tine. De sute de ori m-a scos de la moarte, căci diavolul a vrut să-mi iei viața. Dar fiindcă părinții mei și biserica din Coșăuț și bisericile Domnului Iisus Hristos s-au rugat pentru mine, Dumnezeu nu a îngăduit. Dar Dumnezeu a știut o zi când eu mă voi întoarce la Dumnezeu, la bunătatea Lui, la dragostea Lui, la pacea Lui și la binecuvântările Lui. A Lui să fie toată cinstea, glorie și mulțumirea. Vreau să dau citire tot de la Ioan, capitolul 5, de la versetul 24 în jos. Aici cuvântul Domnului ne spune în felul următor. Adevărat, adevărat vă spun, că cine ascultă cuvintele mele și crede în Cel ce m-a trimis, are viață veșnică și nu vine la judecată, ce a trecut din moarte la viață. Adevărat, adevărat vă spun că vine ceasul și acum a și venit, când cei morți vor auzi glasul Fiului lui Dumnezeu și cei ce îl vor asculta vor învia. Căci după cum Tatăl are viață în sine, tot așa a dat și Fiului să aibă viață în sine. Și i-a dat putere să judice întrucât este Fiul al omului. Nu vă mirați de lucrul acesta, pentru că vine ceasul când toți cei din morminte vor auzi glasul Lui și vor ieși afară din ele. Cei ce au făcut binele vor învia pentru viață, iar cei ce au făcut răul vor învia pentru judecată. Eu nu pot face nimic de la mine însumi. Judec după cum aud și judecata mea este dreaptă, pentru că nu caut să fac voia mea, ci voia Tatălui care m-a trimis. Amin. Frați și surori, vreau să spun ca slăvit și binecuvântat să fie Domnul nostru Iisus Hristos. A Lui să fie toată cinstea, glorie și mulțumirea, lauda și închinarea de acum și până în veci. Amin. Domnul să fie binecuvântat. Îi mulțumim Domnului că Dumnezeu ne vorbește când în un fel, când în alt. Dar Domnul știe de ce trebuia să vorbească în felul acesta. Dacă suntem robiți de un păcat, de un vici, a minți, a fura, a înjura, a face alte lucruri care nu este îngăduit de Domnul, cere protecția Domnului Iisus Hristos, cere sângele Domnului Iisus Hristos, acolo unde ești, și zi, Doamne, eliberează-mă de viciul acesta! Doamne, eliberează-mă de viciul acesta! Acel care Tu te cunoști singur și El care te vede din cerul te va elibera, mărit să fie Domnul Iisus Hristos. Amin. Sora Ana are o cântare spre slava Domnului, după care sora Jupuneasa și din cuvânt vom asculta pe fratele Prințul Domnul să binecuvinteze. Amin. Prin Iisus cel răstignit, fără nicio plată, prin Iisus suntem salvați și cu Tatăl împăcați, de păcate toți iertați, fără nicio plată. Cine știe să mă ajute? Prin Iisus suntem salvați
Golgota s-a jertfit fără nicio plată. Domnul care ne-a iubit fără nicio plată. Astăzi noi suntem ai Lui, chiar copii ai Domnului, mântuiți prin jertfa Lui fără nicio plată. Astăzi noi suntem ai Lui, chiar copii ai Domnului, mântuiți prin jertfa Lui fără nicio plată. Pace sfântă voi primiți fără nicio plată. Pe Iisus dacă-L iubiți fără nicio plată. Iisus te duce în rai, inima de-o predai și-n veci fericire ai fără nicio plată. Iisus te duce în rai, inima de-o predai și-n veci fericire ai fără nicio plată. Amin. Și nu în altă parte, zice Domnul, ca eu, Domnul, să-ți dau o hărare sănătoasă, zice Domnul, să bruit menaie, am găsit și inime pietrite în locul acesta, să bruit menaie, de aceea poporule despre crește-ți inima, zice Domnul, Clainios Mesia, de mi ascultă și vei înțelege. Viu sunt, zice Domnul Șarabana, și vei pleca din locul acesta cu o ușurare. Aleluia! Să fruit Ajută-ne, Tată Sfânt! chiar și cu tămăduire, zice Domnul. Aleluia! Să fruit menai Șarabana, iar de nu vei asculta, vei pleca cu răceală, zice Domnul prin Duhul Sfânt. Iisus Hristos a coborât în trup și Iisus Hristos este Domnul. Amin.
legătură cu cetatea, zice Domnul. A doua, în legătură cu portul și la cauza financiară. Așa declară Duhul Sfânt. Aleluia! Să nu te îndoiești nicio clipă, zice Duhul Sfânt. Așa cum am lucrat atunci când ai fost în strâmtorare mare de n-a putut nimeni să te ajute, decât mâna lui Hristos. Nimeni nu te-a băgat în seamă, nici bună ziua nu ți-a dat pe stradă. Aleluia! Când ai avut unde să-ți pleci capul și nici genunchiul, cine ți-a venit în ajutor, bărbatul? Așa vorbește Duhul Sfânt. Aleluia! Se braido volte managato volte si veritacore. Când sufletul tău gemea, zice Duhul Sfânt, în aștenutul patului tău. Aleluia! Când ai strigat după ajutor, când m-ai chemat ca medic în casa ta, cine ți-a venit în ajutor? Aleluia! Când buzunarul tău era gol, Aba, cine ți-a dat? Omul sau Hristos Domnul? Aleluia! Chiar în locul acesta, cine te-a ajutat să vii? Maranata! Ai alergat în stânga și la dreapta și ai căutat ajutor, dar ajutorul ți-a venit de sus, strigă Duhul Sfânt, că nici nu te-ai gândit și nu te-ai așteptat. Ți-am descoperit aceste taine ca credința ta să crească, pentru că ce aștepți cu nerăbdare și de multă vreme izbăvire, zice Domnul, până într-atâta încât te clătinai în credință. Așa vorbește Duhul Sfânt. Aba! Nu era tu volto fortis, Siber. Numărate sunt zilele și nu sunt departe la număr, zice Domnul, și vei vedea un început cu privire la binecuvântarea pământească, zice Duhul Sfânt. Iar cu privire la cetate, așa vorbește Domnul. Aleluia! Luptă-te! Pentru că ce împreună cu tine voi lupta și eu, zice Domnul. Să nu dai înapoi niciun pas, zice Duhul Sfânt, că este un început. Dacă nu mi-a valto si per tacore. Și dacă atunci când ai început cu Hristos, vei și săvârși, vei tapa de mâini lucrarea cu Hristos. La capătul lucrării, zice Domnul, te vei întâlni, zice Duhul Sfânt, cu cel ce da și amin, răsplătește. Se m-a lăgat o volcă și răsplata este cu mine. Aleluia! Iată, în seara aceasta vreau să mă ating în mădular din trupul tău, declară Duhul Sfânt, care te supără deseori. În ibaratul stiver tacore. Vreau, zice Domnul, să mă ating și de inima ta și de sufletul tău întristat. Pentru că ce-o povară duci și nu spui la nimeni, zice Domnul. Și vreau să-ți fac o vie cercetare și o eliberare. Căci Iisus Hristos este Domnul. Amin. Te mania si prego, tu vezi, ca mâna grau. Aleluia. Nu te teame, bărbatule, într-o vreme ca aceasta, că sticinul Tatălui Sfânt este aprobare de Sfântul la gradul vol pentru dosarul tău și plăcerea ta. Amin. Ai spus în felul următor. Dacă de data asta Dumnezeu mă va izbăvi, eu îl voi proslăvi cu gura mare pe unde mă voi duce și în orice loc și în orice vreme. Gura mea n-are să se închidă. Așa să faci, bărbatule, zice Domnul. Pentru că ce ai cerut să pui în slujba mea, ceea ce mi-ai cerut, caină să vorbesc, iată îți voi da, zice Domnul. Amin. Și nu-ți voi da puțin, ci îți voi da mult. Te manto, volevrai, ti vesta me la graie. Te vei întreba de unde? Te va nascume la graie de vol, dar cămările mele sunt ascunse, zice Domnul, și dau cu mână largă și nu îmi pare rău de ceea ce vreau să stau. Ai luat o hotărâre sinceră în inima ta, declară Domnul. Doresc ca mărturisia aceasta să fie spre slava lui Dumnezeu. Pentru că tot ce se face, lucrarea, tot să fie spre cinstea, slava și dorirea lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu merită lăudat, merită binecuvântat, merită proslăvit. Pentru că a lucrat în viețile noastre și ne-a binecuvântat. Ne-a adunat aici, ne-a adus sănătoși. Ne-a binecuvântat cu familie, ne-a binecuvântat cu o trasă, ne-a binecuvântat cu case, ne-a binecuvântat cu mașini. Trăiască în numele lui Dumnezeu. Dar puneți întrebarea, frate și soră, Dumnezeu a făcut atâtea pentru noi. Ce faci tu pentru Dumnezeu? Te rog să-ți faci o cercetare minimă. Te rog să te cercetezi. Să spui, dacă în seara aceasta gândește-te, că este ultima zi și Dumnezeu vrea să-și iei mireasa, vrea să fie răpire. Suntem noi pregătiți pentru Dumnezeu? Mersul nostru, pocăința noastră, faptele noastre, sunt după voia lui Dumnezeu? Dumnezeu este bun. Dumnezeu ne-a binecuvântat cu de toate. Dumnezeu ne-a îmbrăcat în haine, ne-a dat pantofi, ne-a dat capă. Copilașii noștri se bracă în versace. Dar cum suntem noi față de Dumnezeu? Cum este inima noastră față de Dumnezeu? V-ați gândit doar, frate și soră, ai milă, Doamne, de noi. Frați și surori, Dumnezeu este cum este și un foc mistuitor. Are ochii ca para focului. Cuvântul lui Dumnezeu spune, îmi pare rău, nu sunt un om care să vă facă să plângeți.
Doresc să citesc din Exodul 20 cu 2. Eu sunt Dumnezeul tău care te-a scos din țara Egiptului, casa robiei, și spune să nu ai altă Dumnezei în afară de mine, să nu-ți faci chip șoplit, nici o înfățișare a lucrurilor care sunt sub cerul sau jos pe pământ, sau în apele de mai jos decât pământul, să nu te închini înaintea lor și să nu te slujești, căci eu, Dumnezeul tău, sunt un Dumnezeu gelos care pedepsește nelegiuirea părinților în copii. Luați seama, fraților, pedepsește nelegiuirea părinților în copii, să nu ne jucăm cu pocăința, până la al 3-lea și al 4-lea neam. Ai milă, Doamne, de noi. Și mă îndur până la al 2-lea neam, crească numele lui Dumnezeu. Aceasta este bunătatea lui Dumnezeu. Aceasta este mila lui Dumnezeu. Fraților, să nu le facem chip cioplit. Să nu ne rugăm la alți Dumnezei. Care sunt Dumnezeii, fraților? Dumnezeii falși sunt primul, Versace. Versace este primul Dumnezeu fals. Dacă ne luăm în casă Versace, faianță, haine, căști, pe porți, ne punem Versace, este fals, ne închinăm la Dumnezei fals. Pentru că Dumnezeu spune să nu-ți faci chip cioplit. Versace nu-ți stămădește copilul. Versace nu-ți dă sănătate la copilul tău. Nu-ți dă vindecare. Este un chip cioplit și mort. Atât. Ceea ce este viu este Dumnezeu. Trăiască în numele Lui. Să nu-ți faci chip cioplit. Să nu-ți faci case cu 10 etaje, să te mândrești în ea. Uite ce casă am făcut. Că le mâncă mulia și gălcine. Aia le mâncă, aia sunt pe pământul acesta. Dumnezeu spune să-ți faci casă sus acolo în cer, că acolo unde este comoara ta, acolo să fie și inima ta, să fie lui Dumnezeu. Dumnezeu spune că nimic închinat și scurcat nu intră în Împărăția lui Dumnezeu. Cum stai cu Dumnezeu? Cum stai cu pocăința? Cum stau cu pocăința? Dumnezeu spune, dacă iubești pe mama ta, sau pe copilul tău, sau pe sora ta, nu ești fretic de mine. Pe mine să mă iubești. Cu tot sufletul, cu toată inima, cu tot cugetul, pentru că eu sunt Dumnezeul tău. Eu te-am scos din țara Egiptului. Eu ți-am dat binecuvântare, eu ți-am dat odrasle, eu ți-am dat copii, eu ți-am vindecat rana. Mărească-ți numele lui Dumnezeu. Acesta este Dumnezeul nostru. Gloria să-L împodobesc, este un Dumnezeu viu și adevărat. Să nu mergem în rădăcire, fraților. Sunt duhuri deosebite, dar un duh este de la Dumnezeu. Este Duhul adevărului. Duhul Sfânt, trăiască Duhul Sfânt. Cere Duhul Sfânt și Dumnezeu vi-l va da. Cine nu are să-l ceară, pentru că Dumnezeu spune cereți și Dumnezeu va da. Pentru că cine nu are Duhul Sfânt, nu este copilul lui Dumnezeu. Cine nu are Duhul Sfânt, nu are parte de răpire. Așa că, fraților, nu e de ajuns botezul făcut cu apă. Botezul cu apă este făcut, este un legământ cu Dumnezeu, este adevărat. Că cuvântul Domnului spune, cine nu are legământ cu Dumnezeu nu va intra în Împărăția Cerului. Dar Dumnezeu ne vorbește și într-un fel și într-un altul. Și atunci Dumnezeu spune, cine nu are Duhul meu nu este al meu, pentru că nu este pe ceta. Dacă vrei să ai parte de răpire, cere Duhul Sfânt de la Dumnezeu. Dacă vrei să ai parte de răpire, cere de la Dumnezeu și Dumnezeu te răpește. Vrei să slăviți să fie numele lui Dumnezeu. Pentru că pe pământul acesta este moli, este rugină, este totul o deșertăciune. Dumnezeu spune ce a fost, o să mai fie. În Eclesiastul Dumnezeu spune ce a fost, o să mai fie. A fost potopul lui Noe, o să mai fie. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Și doresc ca Dumnezeu în seara aceasta să ne umple cu Duhul Sfânt. Doresc ca Dumnezeu în seara aceasta să facă o scăldătoare. Odată, omul sau Hristos Domnul? Aleluia! Chiar în locul acesta, cine te-a ajutat să vii? Maranata! Ai alergat în stânga și la dreapta și ai căutat ajutor, dar ajutorul ți-a venit de sus, strigă Duhul Sfânt, că nici nu te-ai gândit și nu te-ai așteptat. Ți-am descoperit aceste taine ca credința ta să crească. Pentru că ce aștepți cu nerăbdare și de multă vreme izbăvire, zice Domnul, până într-atâta încât te clătinai în credință. Așa vorbește Duhul Sfânt. Ava! Nu era tu volto fortis, Siber. Numărate sunt zile și nu sunt departe la număr, zice Domnul, și vei vedea un început cu privire la binecuvântarea pământească, zice Duhul Sfânt. Iar cu privire la cetate, așa vorbește Domnul. Aleluia! Luptă-te! Pentru că împreună cu tine voi lupta și eu, zice Domnul. Să nu dai înapoi niciun pas, zice Duhul Sfânt, că este un început. Dacă nu mi-a volto Siber tacore. Și dacă atunci când ai început cu Hristos, vei și săvârși, vei tapa de mâini lucrarea cu Hristos. La capătul lucrării, zice Domnul, te vei întâlni, zice Duhul Sfânt, cu cel ce da și amin, răsplătește.
Se m-a lăgat o volcă și răsplata este cu mine. Aleluia! Iată, în seara aceasta vreau să mă ating de mădular din trupul tău, declară Duhul Sfânt care te supără deseori. În ibaratul stiver tacore. Vreau, zice Domnul, să mă ating și de inima ta și de sufletul tău întristat. Pentru că ce-o povară duci nu spui la nimeni, zice Domnul. Și vreau să-ți fac o vie cercetare și o eliberare. Căci Iisus Hristos este Domnul. Amin. vorbește Domnul. Alungă grijurile tale, zice Domnul, că eu sunt la cârmă, zice Domnul. Eu sunt acel ce cârmuiesc lucrarea asta, mante volta graia, aleluia. Osana Emanuel, aleluia. N-ai văzut mâna mea la lucru, zice Domnul? Nu te îndoi și crede că sunt Dumnezeu, stamante volta graia, aleluia. Osana Emanuel, aleluia. Rabi grudi, filă tu, fală-te, aleluia. Îndrăznește, zice Domnul, că sunt cu tine. Nu te-am părăsit, zice Domnul. Eu sunt de partea ta, stamante volta graia, aleluia. Osana Emanuel, aleluia. Viu este Domnul care îți vorbește în vreme ca aceasta. Crede-te în mine, zice Domnul, că propășire ți voi da pe cale, stamante volta graia, aleluia. Vreau să te folosesc la mare măsură, zice Domnul. La măsura credinții tale, dacă vei înțelege taina, stamante volta graia, aleluia. Osana Emanuel, aleluia. Viu este Domnul care îți vorbește în vreme ca aceasta. Văd ruga ta, zice Domnul. Văd osteneala ta, zice Domnul. Pentru lucrarea mea, stamante volta graia, aleluia. Osana Emanuel, aleluia. Iată că nu mai rămâne nerăsplătit, zice Domnul. Iată că binecuvântările mele, zice Domnul, ți le voi da în scurtă vreme. Aleluia, amin. Multe lucruri care nu-s după voia mea. Răului să-i spui rău și binele să-i spui bine. Nu te teme, zice Domnul, și lucră că mâna mea de Dumnezeu este peste tine și cu tine, zice Domnul. De atâtea ori ai văzut mâna
asupra ta. Zabruit menai șaramana. Vreau să mă folosesc de mădularul tău cel mai mic, zice Domnul. Atunci când tu-ți vei deschide gura să fac o cercetare în popor, zice Domnul. De aceea înțelege-mă că sunt Dumnezeul tău, care am stat cu ființa ta de vorbă. Zabruit menai cana dobre canadio. Da, bărbatule, în scurtă vreme vei avea o ispită, zice Domnul. Zabruit menai șaramana, dar tu, zice Domnul, șaramana glaidios, fii înțelept și ascultă de glasul meu, zice Domnul prin Duhul Sfânt. Iată o persoană, Melino șaramana, care de multe ori te vorbește prin spate, dar eu sunt acela care te protejez, zice Domnul. Glaidios Mesia, de multe ori aruncă cu piatră și te arunci cu pâine. De aceea zice Domnul șaramana, iată chiar în seara aceasta am să mă cobor în toi de noapte și să-ți arăt persoana ca tu să te ferești, zice Domnul. De aceea, bărbatule, stai în poș în rugăciuni, zice Domnul. 20 ungeri din cap și până în picioare. Ce la om nu e cu putință, la mine e cu putință. Zabruit menai șaramana, zabruit menaie. Eu nu pedepsesc omul, zice Domnul șaramana, pentru că eu sunt plin de milă, zice Domnul. Eu nu vreau moartea păcătosului, zice Domnul, ci mai degrabă căirea lui, zice Domnul prin Duhul Sfânt. De aceea, femeie, zabruit menai șaramana, ca semn că ți-am vorbit, două vremuri va trece, voi intra în cortul tău, voi îmbrăca haina de medic și te voi vindeca, zice Domnul. Voi lăsa lumină puternică în cortul tău, ca tu să te bucuri, zice Domnul. Cunosc lupta ta în cortul tău, afară de mine nu cunoaște nimeni, zice Domnul. De aceea zice Domnul, zabruit menaie, vino cu o zi de jertfă, să intru în cortul tău cu o curățire. Iisus Hristos a coborât în trup și Iisus Hristos este Domnul. Amin. Zabruit menai șaramana glaidios, Mesia Melino cana dobre canadio, șaramana melin glaidios, zabruit menai șaramana melino cana dobre canadio. Glaidios! Cine cunoaște dorința ta afară de mine, zice Domnul. Melina șaramana, ai o dorință înfocată. Zabruit menai șaramana glaidios. Iată, strigă-mă neîncetat, zice Domnul. Zabruit menaie, sunt gata ca eu, Domnul, să lucrez. Sunt gata ca eu, Domnul, să-ți fac bucuria, zice Domnul. Șaramana, da, zice Domnul, multe lucruri ți arată, zice Domnul prin Duhul Sfânt. Zabruit menaie, nu le poți vedea desclușite, de aceea stai în pași și rugăciuni, zice Domnul, ca eu, Domnul, să pot să-mi fac lucrarea. Zabruit menaie, pentru că iată, zice Domnul șaramana, în cetate care tu faci parte, vreau să te folosesc, zice Domnul. De aceea te vei asculta și vei înțelege. Viu sunt, zice Domnul, și vei vedea mâna mea de Dumnezeu în dreptul tău. Iisus Hristos a coborât în trup și Iisus Hristos este Domnul. Amin.
Doamne, Tată Ceresc, să fii prezent și tu, Doamne. Nu lăsa, Doamne, noi am venit în numele Tău, Tată Ceresc. Te rugăm să ne liberezi de orice duh, Doamne. Pune, Doamne, cineva să simțim prezența Ta, Doamne. Orice duh care nu după voia Ta, Tu să-i liberezi, Doamne. Ne binecuvântăm noi. Shabro istamana istu Ibrayu ye kalanto shalabia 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 canto braya shalabia canto zebraya canto naya canto jelabio ava yeli ava canto samanto yeli Shalabi, shalabia canto, zebraia. Ascultă, suflete de femeie, așa-ți vorbește Domnul prin Duhul Sfânt. Te-ai întrebat în inima ta și ai spus, ce se va întâmpla cu mine? Iată ce se va întâmpla cu tine, zice Duhul Sfânt. Te vreau, zice Duhul Sfânt, pentru că te iubesc, zice Domnul prin Duhul Sfânt. Te-ai uitat în stânga și în dreapta și n-ai găsit rezolvare decât la mine, zice Domnul prin Duhul Sfânt, pentru că eu sunt Domnul Dumnezeul tău, iar peste mine nu este altul, zice Domnul. Pentru că dacă te uiți țintă la Golgota, acolo ți vine izbăvire, de acolo ți vine lumină, zice Domnul prin Duhul Sfânt. Iar tu trezește-te, cercetează-te și ridică-te în capul oaselor și cugetează și caută cuvântul meu care este sfânt. Zebraia, lantograie, ebraie, șabroie, Iisus Hristos este Domn, Iisus Hristos este Domn, Iisus Hristos a coborât în trup și ți-a vorbit în Duhul Sfânt. Amin. Cu cântare, frații au dorit să se cântă melodia asta, Strângere, Doamne, sub aripa Ta. Amin. Domnul să-ți dea putere, soră. Hai, da. Domnul te va da putere. Iisus, de multă vreme, să-ți faci prezența casa mea. Îți greu-i, Doamne, tot mai mare. Aleluia, Osana. Și tot mai greu puterea mea.
Salubria Vert, voi fi salvare, zice Domnul. Ca să vezi că în seara aceasta n-ai de nezadarnic. Sunt două probleme care te frământă. Salubria Vert, roagă ce zice Domnul cu toată familia ta și vei vedea că sunt Domnul care nu voi întârzia și la vremea hotărâtă, că-și Domnul vorbește și nu omul. Iisus a coborât în trup. Amin. Amin. Bine să fie Domnul. Aș vrea să vă spun ceea ce vă știința Duhul Domnului. În seara aceasta ai nevoie de ceva. În seara aceasta, dacă ai nevoie, va duce Iisus prin biserică și dacă tu n-ai nevoie de El, nu vei striga, va trece pe lângă tine. Când striga urmul și dă, Fiul lui David, ai milă de mine! Fiul lui David, ai milă de mine, păcătosul! Și Iisus se întoarce la el și spune, ce vrei să-ți fac, omule? Vreau să-mi capăt vederea. Și pe Robert Canadiu și Maria. Ce vrei tu ai spus seara aceasta? Vreau să cânt o cântare cu vreun cu frate, două cântări. Da, eu mă bucur. Chiar și în încercări mă bucur. Toate problemele mă dă Domnului. Slavă Domnului. Glorie Domnului. Haideți să ne bucurăm, frate, în seara aceasta. Mă rog, hartul să fie mare. Pentru că Dumnezeu ne da viața. Fiecare zi din viața mea, fiecare zi din viața mea, fiecare ceas pe care trăiesc, cu Iisus mă veselesc. Glorie Domnului!
Osana Emanuel, aleluia! Iisus Hristos este Domnul! Iisus Hristos s-a coborât, declară Duhul Sfânt! Ascultă, femeie, în vreme ca aceasta ce-ți vorbește Domnul! Pentru că sunt la cârmă, nu te teme în vreme ca aceasta! În vreme ca aceasta, zice Domnul, strigă-mă cum nu mai strigat! Ca eu, Domnul, să te izbăvesc, amante, volta, grai, aleluia! Osana Emanuel, aleluia! Tristarea ta este mare, zice Domnul. Și nu știi că trebuie să apuci și ești la răscruciuri de drumuri. Este vremea să te crezi în mine, zice Domnul. Că mâna mea nu s-a scurtat. Cuvântul meu este de dor de viață, zice Domnul. În vreme că aceasta stai la postul de veche și strigă-mă cum nu mai strigat, zice Domnul, să lucrezi, amante, volta, grai, aleluia, la punctul unde mă chem, iată că scurtă este vremea, când voi întinge mâna, amante, volta, grai, aleluia, Osana Emanuel, aleluia, ca să vezi că sunt Dumnezeu, stamante, volta, grai, aleluia, milos și bogat în bunătate, zice Domnul. Bunătatea mea nu s-a sfârșit, zice Domnul. Iată că voi lucra așa cum mă cer, zice Domnul. Apropiere, zice Domnul. Smerenie, zice Domnul. Vreau gurii tale, zice Domnul. Fii umilință, zice Domnul. Și iată că vei vedea mâna mea la lucru în scurtă vreme că gura Domnului ți-a vorbit. Amin. Îți mulțumim, Doamne, că Dumnezeu Sfânt. L-ai lăsat pe Duhul Sfânt la Dumnezeu și ne-ai vorbit. Aleluia, Iisuse. Aleluia. Aleluia, Iisuse. Nu la voia întâmplării te găsești în locul acesta, suflete iubit. Aleluia. În toată ziua aceasta inima ta a fost mulcinată și gândurile tale au fost diferite, Managadovel, întristare, zice Domnul, ai avut în inima ta. Ia aminte, dacă în seara zilei acestea tu îți vei deschide inima, dar Managadovel te siberit acolo, îți vei face vindecarea după care tânjești atâta vreme. Pentru că ceată ți-am citit gândurile și inima, gândurile pe Managadovel te siberit acolo. Și vreau, zice Domnul, ca deznădejdea pe care o porți în inima ta în ultima vreme să dispară, zice Domnul. El ta Paragadovel zabrai de la Managadovel. Aleluia, chiar în clipa aceasta, o întristare simți în inima ta, declară Duhul Sfânt. Bărbatule, bărbat. Aleluia. Puneți întrebarea dacă nu eram de partea ta astăzi, ce erai și unde erai. Aleluia. Cine erai, zice Domnul? De unde te-am smuls și cât bine ți-am făcut ție și casei tale, zice Domnul. Oprește-te până nu-i târziu din gândurile negre pe care le porți în suflet și în inimă, zice Domnul. Căci te văd în patul aștenutului tău, cum te rostogolești pe parte și pe alta, zice Domnul. Aleluia! Și-ți faci planuri și-ți dai idei după idei și n-ajungi la un rezultat, ava. Aleluia! Dar Iisus Hristos este Domnul care îți dă rezultatul. Izbăvire este scris în dreptul cauzei tale, strigă Duhul Sfânt. Damena Graidovel, de multă vreme am vrut să te izbăvesc, dar din pricina îndoielii tale, zice Domnul, m-ai împiedicat a lucra, declară Duhul Sfânt.
Dar cheamă-mă într-o vreme ca aceasta, strigă Domnul, cu credință. Aleluia. Vino cu o zi de post, sfânt și plăcut mie, zice Domnul. Și ferește-ți limba de rău, se brado volte managado bilti si per tacore. Pentru că ce vreau să mă cobor la lucru, să-mi desfășor planul pe care îl am trasat. Pentru că nu te-am uitat. Nu cu multă vreme în urmă ai privit în stânga și în dreapta ta și ai văzut lucrări minunate în corpul dragilor mei copii. Aleluia! Și ai spus în inima ta că te-am părăsit și te-am dat o parte, de aceea eu nu lucrez. O, suflete iubit și ales de Domnul. Aleluia! Dacă te-am trecut prin ceai, te-am trecut, zice Domnul, bucură-te. Melino Sharamana Glaidius Ava Menai Canadovre Canadio Sharamana Glaidius Mesia Melino Zabruit Menai Sharamana. Așa declara Domnul prin Duhul Sfânt, bărăbatule. Zabruit Menai Sharamana. De ce nu-i spui păcatului păcat, zice Domnul? Glaidios! Stai în spărtătură, zice Domnul, că am nevoie de ființa ta. Nu tăcea, zice Domnul, că iată va veni o vreme când vom sta în față, aspru mă voi judeca cu tine, zice Domnul. Glaidios! Dacă tu în vremea aceasta nu vei sta la dispoziția mea și nu vei lucra, pietrii va vorbi în locul tău, zice Domnul. De aceea zice Domnul, s-a bruit menaie, nu te teme, zice Domnul prin Duhul Sfânt. Glaidios Mesia Sharamana, zabruit menaie! În vremea aceasta te chem că e judecat de om, zice Domnul. Sharamana! Dar eu, Domnul, nu las unsul meu de rușine niciodată, zice Domnul. Glaidios! De aceea zice Domnul, Sharamana! De vei înțelege că eu, Domnul, ți-am vorbit prin Duhul Sfânt. Zabruit menaie! 3 zile va trece, zice Domnul, și sunt gata să-ți împlinesc dorința. Iisus Hristos a coborât în trup și Iisus Hristos este Domnul. Ebro paragandiot menaie. Aleluia! Și brot perogandiot bel. Șatana managadiat bel. Vorbește, Doamne, vorbește. Ebro paragandiot menaie. Da, ești aleasa mea, zice Duhul Sfânt. Ești un vas de cinste înaintea mea. Lucrează, perogandios menai, pentru că eu, Domnul, te-am ales. Shebrot perogandios menai, că despre tine ți-am vorbit de mai multe ori, femeie. Ebrot perogandios, shapragandios menai, ibrot menegediot, veghează. O vreme va trece, viu sunt că te voi pune pe un pat de suferință. Shebrot perogandios menai. Ebro cantoragadiot menai. Așa vorbește Duhul Sfânt. Ferice de tine, paragantos menai, că nu te-ai grăsit, ci Duhul Sfânt. Ferice de tine că păcatul este prin păcat și pentru noi bine, zice Duhul Sfânt. Ebrot perogandiot menai. Ibrot shanamanagadot menai. Da, bărbatule, așa vorbește Duhul Sfânt. Viu sunt și progadiot menai, că te voi ridica cu o treaptă mai sus. Erogadiot menai. Ebrot paragandiot menai. Așa declară Duhul Sfânt. Veghează, pentru că nu ești alesul meu deocamdată. Ebrot, în locul unde ești nu ești spus. Și brot perogandiot menai. Iisus Hristos este Domnul și Iisus Hristos a coborât în trup. Amin. Amin. Te laudăm, Doamne, și te binecuvântăm. Luați locul. Sora Dorina să laude pe Domnul. Oh,